5 ani de zile de când mi-am propus să ajung în halul ăsta, să arăt precum Iisus Hristos, o leacă mai rocker, cum mi se mai spune mie. Înainte de a intra în videoclip, momentul sponsorului. Alăturați-vă canalului, mai avem un pic și ne strângem 100 de membri. Videoclipul acesta este inițial exclusivitate pentru membri, dar ulterior urmează să fie postat și public. Așadar, membrilor care vedeți videoclipul înaintea celorlalți, lăsați un comentariu să vă lăudați să le faceți celor care nu sunt membri în ciudă. Deveniți membri, nu vă costă prea mult, suntem aproape 100 și așa mai susținem canalul și mai luăm niște aparatură în plus. Gata și cu momentul sponsorului. Așadar, 5 ani de când nu m-am tuns. Părul îl am destul de lung, nu pot să mă ridic, nu mă apuc să sar acum. E un pic mai jos de buric, n-am stat să-l măsor, dar hai că pot să vi-l arăt și așa cât de lung este. Deci întind toată mâna și cred că l-am mai lung ca majoritatea fetelor care o să vadă videoclipul ăsta, probabil vreo 2-3 și atâta. Din păcate nu sunt cel mai pletos din România. E un băiat, Ionuț Sava îl cheamă, chiar m-am documentat. Omul are 20 de ani de când nu s-a tuns și bă, are un păr incredibil omul ăla. Nu mă pot atinge niciun caz de asemenea performanță cu bară el. Am găsit articole în care zicea că la 2 săptămâni se spală pe cap și folosește jumate de tub de șampon. Deci, practic, unde sta într-o lună consumă. La asemenea păr, îl cred și eu. Bun, hai să discutăm întâi de ce mi-am propus să ajung în halul ăsta de pletos. Că sunt destul de întrebat când mai vine careva nou pe canal sau când mai dau de câte vreo persoană pe Omegle, pe OMTV, care are reacție. Bă, ăsta arăți ca o femeie, ce e neregulă cu tine? Unde te-ai fi bărbat adevărat? Ei bine, în 2018, pe 18 ianuarie, ce coincidență de numere, m-am ras în cap, mă rog, m-am făcut periuță, am luat mașina cu care taică mi se îmbărbierește și ocazional și eu așa prin părți, mi-am băgat-o în cap, pe atunci aveam doar o codiță de-aia pe mijloc, am mai vrut toată să mă fac pletos, dar ghinior cu profesorii din școlile și liceele noastre, aia niște comuniști, mâncai iar pictorul austriac, așa, în fine, deci pe 18 ianuarie, într-un final, m-am ras în cap, atunci trebuia să am și să mă și operez, poveste lungă, am zis în alte clipuri. Și am zis, bă, dacă tot merg la spital să mă operez și vreau să mă fac pletos, sunt pe final de clasa 12. Eram deja la finalul primului semestru, mi se pare, că încă nu se încheiase semestru atunci cum era pe vremea aia, de parcă povestesc de acum 20 de ani. Și am zis, ia că mă read în cap și până termin anul, nu se mai au profesori de bine și crește și crește. Și m-au ras în cap. Și de atunci nu am mai tuns. Eu niciodată nu mi-am luat vârfurile. Da, am câteva vârfuri despicate, dar nu vine să le tai, sincer, le las așa. Nu știu, îmi place aspectul ăsta. Mai era o idee când mi s-a mai spus, ia-ți-l mai scurt, fă-ți-l așa să fii un fel de Johnny Depp. Dar, sincer, îmi place cum am părul mai ondulat așa la vârfuri. Știți cum fac eu să am părul mai ondulat la vârfuri? Pentru cei curioși de cum puteți avea părul așa mai ondulat, tot ce aveți de făcut este să nu vă pieptănați. Glumesc, trebuie să vă pieptănați. Dar eu de felul meu mă pieptăn doar aici, la rădăcină, să-mi fac cărarea asta pe mijloc de fuego, că altfel nu-mi stă. Eu am fruntea destul de joasă și nu pot să-l dau pe spate, nu stă. Și eu așa fac, îl pieptăn cam până pe aici așa sau pe aici și după aia la vârfuri, mai spre vârfuri îl las mai nepieptănat și așa mai ondulat sau îl pieptăn mai puțin. Într-adevăr, acum e, cum să spun, fiind firul lung, atârnă mai tare. Când era mai scurt, era mult mai ondulat. Așa am crește mie. Mai pe ceafă, eu chiar am de felul meu părul mai creț și pe mijloc drept și am mai profitat de chestia asta. La capitolul barbă, că unii sunteți curioși de barba mea, de aspectul meu. Ciocu e mai tânăr, are vreo 3 ani jumate, cam așa. Nu prea îmi vine să-l tai când are atâta timp, deși mă gândeam, ori să-l las să dau jos tot ce am pe față și să las să crească uniform, sau să-mi iau ciocul și să-mi fac așa un tors cum avea Lemmy de la Motorhead, sau, mă rog, idee de barbă vin tot timpul, că din păcate încă nu mi se unește și aici că să-mi pot să-mi fac un cioc. Aia cu undesitul cu lama nu este adevărată, vă zic din experiență, până să-mi fi lăsat ciocul ăsta, am tot dat cu lama și nu. Trebuia să fiu un obraj pe aici, cum sunt în cap. Da, mă rog.
produsele de le folosesc. Atâta. Șamponul ăsta. Mi l-a recomandat un tovarăș, că și el avea probleme cu mătreața. Și e bun. Mă scapă de mătreață, că și eu am probleme cu mătreață. Am folosit la un moment dat un șampon, mi l-a recomandat careva. De fapt, era la cineva și mi-a zis, vezi că am un șampon mișto, nemțesc, nu știu cum. Bine. Băi, și-am făcut o mătreață de la ăla. Mă duceam la etajul 10, mă scărpinam pe balcon și era deja zăpadă. Dădea la vreme cod galben, veneau mașinile de zăpezire. După aia, la toți cei, sau tuturor celor cărora le-am recomandat șamponul ăsta, au rămas cu el. E chiar util. E un pic mai scump decât Head and Shoulders sau ce șampoane mai sunt, dar e util. Zice ceva pe aici. Oh, uite că e din Osaka, Japonia, 1977, ce are ceva de când există și din plastic 100% reciclat. Deci eu sunt prietenos și cu pinguini. Eu n-am omorât niciun pinguin de când folosesc șamponul ăsta, că e ambalajul reciclabil. Sau reciclat, mă rog. Și de pieptănat, până anul trecut, aveam o perie rotundă, dar îmi mai prindeam părul peria aia. Unii mi-au mai povestit că și, mă rog, unele că au rămas cu traume de la periile rotunde, că au trebuit să-și taie părul, că n-au mai putut să-l scoată. Și mi-au luat o perie simplă de la niște chinezi, tocmai din câmpul în Bușcel. Dar e utilă, măcar nu rupe părul, dar... Uite, pentru ce vă lăsați părul lung și vă e teamă că după ce vă pieptănați, veți scoate din peria voastră niște cozi de veverițe sau niște pui de pisică așa moarte, așa mai glumesc eu, zici că o pisică moartă aici, nu vă speriați. Astea sunt maxim 10 fire. În medie îți cad vreo 80-100 de fire de păr pe zi. Deci nu-i problemă. Chestia e că fiind firul lung, pare că e mai mult. Adică numai un fir la mine cred că are 3 sferturi de metru și fiind vreo 10 fire amestecate, cam aia este. Bine, am și câteva fire de la găgică mea, dar nu contează. Îmi curăț mai rar peria că mi-e lene. Da, nu vă pieptănați în fiecare zi. Nu-i bine să-l piepteni într-una, într-una, că de-aia se mai rupe părul. Măcar să aveți o perie de-asta care să fie mai blândă cu părul. Ce sfaturi să vă mai dau? Ce mai zic eu an de an de fiecare dată când aduc vorba de pletele mele? Pentru cei ce vreți să vă lăsați pletoși, cel mai bine, vă luați cu număr peste tot ca să vă crească pleata uniformă. Că altfel, să zicem că aveți părul mai mare pe mijloc și voi vi-l luați în părți. O să fie nasol, că ăla pe spate îl prindeți, dar nu-l puteți prinde pe ăla în părți în coadă și arată mai urât și ori așteptați să crească mai lung și îl egalați, cam mai urea. Cel mai bine, v-ați luat cu un număr peste tot sau nu neapărat un număr, dar mai pe acolo, nu diferențe de centimetri și lăsați să crească și după aia cam pe la un an de zile o să-l puteți prinde în coadă. Elastice, n-am ce elastice să recomand. Ce găsesc prin comerț, din alea îmi cumpăr. Oricum mi se alergesc foarte tare elasticele, că par genul care folosește multe elastice. Eu mai împrind părul uneori pentru cei ce vreți să încercați. Mai am un stil de a împrinde părul, dar nu stau să-l fac acum. Îmi fac frumos o coadă doar pe mijloc, așa îl prind și las desprins mai spre ceafă și arăt un pic așa mai, nu știu, ziceți voi cum. Mi-e lene să-l fac acum așa. Aș putea să fac un tutorial de cum să-ți aranjezi părul ca și pletos. Mai multe tutoriale. Ar fi o idee să încep o serie, ce vin ideile acum. Ok, deci am zis cam după cât timp îl puteți prinde în coadă, cam aproximativ după un an de zile dacă aveți părul drept. Dacă aveți părul creț, o să dureze un pic mai mult dacă l-aveți cârlionțat cum e buretele de sârmă. Nu mi-l dau cu placa, nu mi l-am dat niciodată cu placa, deoarece puteți observa, nu prea am avut nevoie. Dacă îl aveam creț, da, poate îl dădeam cu placa sau cine știe ce frizuri gen anii 80 aș fi încercat și eu așa. Nu o să-l tai prea curând, nici măcar. Unii am văzut că și-l iau mai sus de perciuni. Eu nu mi-l iau mai sus de perciuni, mi-au atât doar perciunii, că na. Cum îl prind eu în coadă, că dacă lăsam și pe aici, venea mai așa, mai nasol. Și așa mi-au eu perciunii, oricum nu se observă că n-am perciuni când l-am așa desprins. Pe plan social, te ajută părul lung, mai puțin dacă ești la școală și ai o grămadă de profesori idioți, de colegi nici nu mai zic. Că o să am primit comentarii de la oameni pe live-uri, care mi-au spus că au avut profesorii cu ei gluma aia cu
Doar homosexualii și pirații poartă părul lung și eu nu văd nicio corabie. Dacă vă spune careva gluma aia, puteți să ziceți un călduros, suși pula, eu folosesc cu toren de ani de zile. Dar sigur nu o să se prindă. Ți-a murit frizerul, am și uitat de existența glumei alea, că n-am mai primit-o de mult, surprinzător. Bine, deja sunt în stadiu în care mă întreabă careva dacă sunt popă. Deci sunt la un alt nivel acum. Aș putea să mă îmbrac de Paște în alb și să merg la biserică să văd ce reacție au babele când vor vedea. Și tare mie după aia că aruncă cu ștrampi în mine și cu sutienele alea. În fine, hai că o dau prea glume, prea multe glume proaste. Ce glume de-astea tâmpite am mai primit? Pe OMTV dacă sunt emo. Și eu le zic mereu, bă, emo nu mai există că s-au sinucis toți de atunci, ce naiba. Ok, hai că iar am o glumă proastă. Dacă sunt bisexual sau așa, deși eu sunt mai degrabă homofob decât pro, dar unii zic că arăt ca un bisexual doar pentru că am părul lung, deși Iisus a avut părul lung, mulți actori cântăreți au părul lung, Smiley a avut părul lung, ce, el se arde în creț sau cum? N-am nimic cu cei care se ardă în creț, dar nu băgați vorbe bârfe aiurea degeaba de video, ok? Că nici eu nu zic de voi ce fețe de ratați aveți unii. Bun. Pe plan social, deci lăsând deoparte glumele proaste pe care o să le aveți la început, mai ales dacă sunteți clasele mici sau într-un liceu prestigios pentru localitatea, județul de unde sunteți și sunt profesori cu aere. De exemplu, eu stau la țară și am observat că în orașele mici, că eu am făcut liceu într-un oraș mic, acolo profesorii sunt mult mai, își dau aere, mai cu bășininca practic. De exemplu, eu am făcut școală și la București și la țară. Și la București, profesorii, și mai degrabă profesorii de limbi străine, nu vorbeau în limbi străine, în limba străină. Adică dau în română și după aia începeau să... Așa. Nu. Cum am venit aici? Și a venit una, două, câte profesoare de limbi străine au venit de la Urziceni la mine la țară, numai în franceză și engleză îmi vorbeau. Pe ideea ce ziceau și alți profesori. Vedeți că doamna e de la Urziceni, deci... Ui, eu de la Urziceni și măcar de la București, că despre ce vorbim. Sigur ați pățit și voi chestii de genul. La fel la liceu, domne, cum îți permiți să vii aici netuns și nebărberit? Suntem într-un oraș cu jumate în abonații mei. Bine, nu aveam atâți abonați pe atunci. Dar sunt sigur că sunteți și voi oameni care locuiți în Cârlibaba, în, nu știu, în Fetești, în orășele mici și o să dați de asemenea profesori. Da, nasol, ce să zic. N-au dreptul să vă tundă, nu există regulament, din câte știu eu, de la minister, regulament prin care este interzis părul lung la băieți, poate doar să facă ei consiliu sau cum se cheamă, să se adune profesorii și să iau decizia să băgăm o nouă regulă. Băieții trebuie să fie tunși păr maxim 5 cm capuța de chinez. Doar atât. Dacă ai regulamentul lor, nu știu ce faci în privința aia. Dar dacă nu este nicio regulă de genul, tu poți să vii pletos cum vrei și vii cu părintele la școală. Ai părinți comuniști? Îmi pare rău. Fă scandal, fă circ, cheamă televiziunea, filmează-i. Așa a făcut un băiat din Cluj în 2017 și a pus profesorii la respect. Eu aș face o chestie, dar nu știu dacă e caz penal. Să am prin zonă pe aici vreun abonat pletos și să-l cheme cu părintele la școală. Și în loc să-l cheme pe Tasu, să vin eu. Să zic că sunt vărăsul sau ceva și Tasu-i plecat în afară și măsa ia cumpărături, nu știu. Să zic, când o să bătund eu, atunci îl puneți pe nepotul meu să se... sau vărul meu mai mic să se tundă, capiși? Că poate aveți de face cu mine. Aș face eu o chestie din asta, dar mie că după aia mă aleg cu vreo amendă. Da, se vede că eu detest oamenii care sunt cam comuniști, detestă pletoșii, care trăiesc pe, cum se cheamă... Lozinca, roachere, partidul te vrea tuns. Și ne mirăm că suntem mai degrabă țară de ne duce spre lumea a treia decât să evoluăm. Am rămas cu ideile astea comuniste implantate. Poate cine știe, o să scăpăm și de oamenii de genul. Mi-am luat sărumâna în magazine, nu vă gândiți că am scăpat, chiar atunci când era primul an de pandemie, în ajunul Crăciunului de fapt, 23-24, cred că era 24 decembrie, parcă. Mă rog, înainte de Crăciunul în 2020, aveam masca pe față
Și când am intrat, mi-a zis să rămână apasnicul din Penny. După mi-a văzut barba că ești, o, scuze, nu ți-a văzut barba. Și a zis, aia liniștit că nu ești primul care i-a dat cu sărubâna. Claxonat, trecea vreunul prin spatele meu cu BMW-ul, deși era vară și eram pantaloni scurți. Și o, am picioare zici că-s cimpanzeu. Cine ar claxona o tipă cu hracii păroși? Sau poate cine știu, o fi pe invers, băieții aia, mai știi? Diferit, n-am pățit să se dea la propriu vrunul la mine să-mi zică, băi frumosule, nu, n-am pățit asta. Dacă vine vrunul la mine și face propuneri indecente, îi tai puța. Adică ce, doar fetele au voie să fie agresive când se dă vreun control la ele? Eu n-am voie să fiu sau cum? Ok, plan social. A folosit Tinder, folosiți genul ăsta de aplicații de agățat, vă va fi ușor, o să primiți multe aprecieri, tipe care vor să vă tragă de păr, să facă codițe, să vă arunce fulgii pe pereți, dar multe vor fi doar genul ăla, pletos, îmi plac rockerii și o să-mi tipă got, după două beri, ce după două beri, după două guri de bere, de poșircă, de ciucaș, scuze pentru fanii ciucaș, direct se suie pe basă și dansează pe manele. Sau tipe de alea care am și eu pe Instagram, vă salut dacă vă vedeți. Tot așa au casa în stil gotic, casa, camera lor, mai neagră, cu haine negre, niște căpățâni de worst, niște dragi pe pereți și au TikTok-uri cu Țancă Uraganu. O să dați de tipe de genul sau metaliste elitiste, pentru că sunt destul de multe, cum de în afară avem și aici deja acum deschid subiectul comunitate de rocker din România cu care nu sunt prea mândru, nu de toți, dar am pățit cu ocazia părului lung să mi se zică, bă, dar cum să asculți formațiile astea populare? Un adevărat rocker ascultă numai de astea, de nu le știe nimeni. Păi de astea nu le ascult, că n-am auzit de ele. Ce are că le ascult pe alea populare? Și o să dați tot așa, cum să spui Metallica, ești pozer de ăla, ești pozator din ăla, nu prozator, pozator, ești de față așa, tu trebuie să asculti grohăială, urlete, dracii să iasă din tine. Și tot ele sau ei, după una, două beri, rupă manele. Zic de exemplu de Rockstar, că domne, cum să vină cu tare, că nu mai știu să urle și după aia bagă manele în parcare. Deci aveți grijă că o să vă schimbați mult cercul de prieteni după ce vă lăsați părul lung. Mulți dintre prietenii voștri o să vă întoarcă spatele, o să facă heel turn, cum se spune la wrestling. Vor deveni băieții răi cu voi, vor face glume proaste. Măcar atunci vă veți da seama de ce oameni nașpa aveți în cercul vostru. Vă puteți folosi părul, ai că mai făcut gluma asta cu una sau doi, pe post de mantie antiproști. Și anume, ți-ai pus mantia și vezi practic prin ea ce glume proaste unii și poți să vezi cine te va discrimina doar că ai părul mai lung. Deci da, dacă vreți să agățați, vă puteți lăsa părul lung, dar să nu vă lăsați plete doar ca să agățați. Că sunteți ca aia care își cumpără BMW de 1000 de euro, inundat, răsturnat, ruginit, luat foc, furat de 7 ori ca să agațe niște boschetare care fac chetă pentru covrig la Luca. Ar mai fi ceva de zis? Nu știu, dacă îmi scapă ceva, vă anunț. N-am folosit rar de tot, dacă e să zici că m-am dat toată pan cu balsam sau cu mască de păr, că mi-a mai zis gagică mea, altfel nu mă dădeam. Nu sunt eu cu mască de păr și de-astea. Am gena bună, taică are și el părul lung, ca bine așa. Deci n-am chelioși în familie să chelesc. Dacă aveți chelioși în familie și cheliți, cam nasol, ori implant de păr, ori vă adaptați. Nu știu, stați cu părul lung în păr ca Hulk Hogan sau vă faceți șuviță ca Băsescu, vă descurcați voi. Dacă mâine chelesc, eu tot nu tai părul, poate îmi fac implant, cine știe, deși cred că e destul de costisitor. Deci, ca să încheiem, că am vreo 20 de minute de când filmez și n-am niciun chef să editez clipul, o să las pe tot așa, să fie 20 de minute și ceva în cap.
Obișnuiți-vă, dacă vreți să vă lăsați părul lung, obișnuiți-vă cu glume de genul ți-a murit frizerul sau rochere partidul te vrea tuți sau te fuți în cul și chestii din astea. Fetițo, hai la pușcărie sau o grămadă de prostii. Puteți să fiți și voi nesimțiți să le dați replici de genul lasă ca părul mai frumos, ca bătară, mai bine ca soră ta sau ca gagică ta, chestii de-astea. Dar oricum, de cel mai bine evitați contactul cu persoanele atât de retardate. Și din păcate, cred că mulți veți putea să vă faceți pletoși de-abia după ce terminați liceul. Că în școala generală, dacă locuiți la țară sau într-un oraș mai mic, veți fi nevoiți să aveți colegi, fiți doar oamenii din zonă care ar putea să fie tâmpiți, ar putea să fie super de treabă. Când vă duceți la liceu, dacă vă duceți doar la cel mai apropiat liceu de voi, că ăla e în zona voastră, nasol, condolențe. Dacă stați în București, o să vă fie mai ușor, că aveți licee sau Cluj sau un oraș ăsta mare, aveți licee câte vreți. Bun, cam ăsta a fost videoclipul cu 5 ani de când nu m-am tuns. Am mai fost confundat cu fete. Pe OMTV ați văzut că fac chestia în care stau cu părul pe față și după aia le zic ce faci, frate. Mă gândesc să... Dacă facem 40.000 de abonați anul ăsta, îmi dau barba jos, mă voi bărberi odată cu laba și o să fac un live cu OMTV în care stau așa, fără barbă și păcălesc băieții că sunt de fapt fată și apoi le zic, bă frate, scoate bula din pantaloni, că așa mai faci un abonat. Bun, 5 ani de plete, urmează 6, 7, 8, vedem cât de lung o să-mi crească, deci momentan e mai jos de buric, vi-l mai arăt odată așa. Fără vârfuri luate, fără tunsori în părți, deci se vede cât de lung e. Deci cam așa ar fi mie cele mai lungi. Hai că mi s-a rupt un fir. Nu cred că se vede. Nu cred că se vede. Da, deci... Cam că brațul meu de lung, un fir de păr, aproximativ. Nu știu cât înseamnă centimetri, n-am o ruletă să mi-l măsor acum. Deci da... Faceți-vă pletoși. Am destui oameni pe canal care s-au făcut pletoși mulțumită mie, ca să zic așa. Deci chiar mă pot considera un influencer. Am destui oameni pe Instagram care și-au lăsat plete și mi-au spus bă, te mă uit la tine sau în comentarii pe live mi-au spus bă, mă uit la tine de atâta timp și m-ai convins să-mi las părul lung că stă super bine și bă, se umflă așa pipota și ego-ul în mine. Deci dacă vreți să vă faceți pletoși, apucați-vă că nu veți avea nimic de pierdut, eventual poate să dați mai mulți bani pe șampon, că na, eu când îl spăl, de 2-3 ori îl șamponez, depinde câtă spumă face, uneori de 2 ori, alte ori de 3 ori îl spăl, dar îl fac curat ca lacrima. A, da, că am zis de șampon, cumpăr destul de des șampon, nu știu când mă țin o sticlă, mai mult de o lună în orice caz. Că nu bag jumate de tub la 2 săptămâni, dar măcar nu dau banii pe frizer. Ca alții care se tun la 2 săptămâni cu 40-50 de lei. Las-o dreacu de treabă ca să râd după aia ca un bob sau să-mi fac așa o tăietură de zici că m-am tăiat cu șurubelniță și mi-am făcut autostradă pentru păduchi. Am eu deja un fel de Valea Oltului pe mijlocul capului și nu știu dacă se vede, dar n-am niciun punct de chelie aici la vârtej. Din fericire. Și am 23 de ani, deci nu cred că o să mai chelesc. Pe la vârsta asta deja trebuia să înceapă să mai cadă din păr. Am 2-3 fire albe, că am uitat să zic asta, și unul în barbă, dar l-am tăiat când m-am bărberit. Și da, pe aici pe gând mai dau cu lama după ce scurtez. Bun, 24 de minute, suficient. Pe data viitoare, ciao les și deveniți pletoși!